Suntem ce mai tare șmecher. Dacă nu duci bani, Seara asta? Seara asta Eu fute în gură. eu fut gura ta Băga-mă în gura ta. baga-mă în gura ta. Mongiano, figlio d'Ember. Taci în gură, baga-mă în gura ta, pută în gura ta, imediat intrăm casa ta și nu mai vorbești așa. Dăm foc, dăm foc. Dau foc. Foc. Unde dacă futu stuful mătii. Fut un cucu mătii Și papura mătii. și papula matii. Jarmăne și fuc. Jarmână și cum cacat. Hangoșo! Jarmână și cum cacat. Mei, Jarmână și cum cacat. Jarmână și cum cacat. Băga-mă în gura ta. Dați în gura. Unde dacă Nu mai vorbi. Mi contami sorni. Taci! Unde mi comai sorni. Când mergi la cac, eu vei. Puști. Eu pus. Luăm pistolul. Am pistolul. Tu stuful mătii. Tu futu mătii. Stuful. Pune stuful mătii. Futu stuful mătii. Futu. Futu. Gerere, John. No figlio. Scusa, perché meno Gerere meno sotto. Vai meno sotto.